Ce Ok, faceți, prietenași? am un lag Hai. infern. Eu n-am lag. Eu sunt singur care n-are lag. Un copac plutitor. Uite, Nu, da, că n-a băgat chat-ul, adică n-a băgat comenzile. Să ne facem toți o casă, adică să locuim toți în aceeași casă. da, doar că eu am oprit filmarea, o să fac altă dată că am un lag foarte mare, nu stai puțin. Eu Acum n-am... filmează. Ok, mi-a revenit la ăsta lagul. O să filmez eu altă dată. Hai să ne facem... Mă, am o idee, să ne facem casa lângă apă. Ar fi o idee bună, știți de ce? Acum. Și... Pa! Bă, mai întâi, cum cred, poate vreo 2 episoade să stăm la spawn, să construim ceva, să facem vreo căsuță aici. A După, început și plouă. A început să bă, nu plouă. avem permisiunea, bă, așa aș Afară. dori să o opresc. Nu, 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 lasă așa, legit. Legit, altfel nu se mai pune deloc. Bă, mi-a Da. venit o idee, să ne facem casa în copac. Bă, mai întâi, eu cred că ar trebui să ne facem în jos, în mină. Să ne duce, uite, am găsit col. Nu, acum. Luați Bă, crafting da, table-ul și veniți bă, dar înăuntru. faza proastă că n-avem torțe. A, bă, da, coal. Am găsit eu col, poate acum și fac torțe. Unde să pun crafting table? Aici? E, așa. Văd și o lumină în sfârșit. Ok? Stai că-mi fac și Eu o... stau aici să strâng tot colul ăsta. Cine vrea lemn, să vină la mine. Cât vrei. Dăm, uite, poftim 2 și dăm și mie lemnul... uh, da. Da. Bă, am dat deja de iron. Cine are pickaxe de fier? Și De... eu îmi fac acum pickaxe de stone. Fă și mie unul, cum... A, stai să iau și o piatră. Așa și acum. Ok, încă ceva. Scuzați de că în videoul lui Uite, Lucas bă, nu s-a auzit el, doar eu m-am auzit. Deja al doilea episod ne vom auzi toți. o, dar nu-i bai. Bă, ok. Cred că am avut lagul din cauza că era un video pornit pe vea meu și... ok, dar mai întâi unde... Ok, fernalul de aici, mai... Nu tot. Iau jumătate din coul și fac torțe. Eu o să mă duc, o să minez mai jos, adică ok. Aștept puțin să fac... ok, am un pic existon. Nu știu de Să unde. nu luăm, mai întâi luăm tot fierul, nu, mai întâi găsim fier și după aceea ne facem toți pickaxe de fier. Așa e corect.
Maximul este 8. Bă, fiecare să stea la un rând al lui, să înțeles? E șeful. Bă, deja dacă sunt șef pe Skyblock, asta nu înseamnă că sunt și aici. Bă. Ah, da, bă. Nu, să ne batem, nu, dar nu mai te... Ei, eu ce-am Ok, făcut? dar prank-uri avem voie, nu? Nu? Prank-uri tot se pun la troll. Bun. Bă, prank-uri nu... cum? Nu cu lavă sau ceva, nu se distrugă nimic, doar puțin să ne râdem și noi să Da, Sau ca să din pui- trase așa ceva. Sau Să- butoane în casă să pui. Sau să pui așa o chestie să nu mai iasă de acolo. Obsidian. Da, tot... Nu, dar dacă trebuie să-i lași în ces 3 diamante și Mă 2 duc piețe să- ca să-și poată face. Am văzut eu un troll mare. Unul vrea să-și facă târnăcop de DMD și altul i-a spart direct crafting table-ul. Da, bă, da. Ah, da, i-am uitat. Uite, Băi, a deja am găsit găsit gold. Așteaptă puțin să pun... Arată așa. Eu mă duc să... Ok. Eu mă- Păi cât este? Bine, așteptați puțin. Uitați, vă mai dau un pic de piatră. La cine se termină? Al meu. Al meu e pe roșu. Ok, norocos. Eu sunt cu minatul. Bă, dar ce mă trimite sus pe mine să fac toate? Lasă că mă duc eu. Vezi că te-am salvat, ai grijă. Torți o... Dacă tot așteaptă puțin, dă-i astea lui, că tot ești mai aproape. Ah. Hai, mergi, trebuie să faci sport. Ce mă, crezi că-s gras? Și încă ceva, vor fi împărțite videourile în mai multe părți. Unde ești, mă? Mai șef, nu te duci singur, așteaptă pe toți. Unde ești, mă? Te văd, te văd, te văd. Te văd, te văd, gata. Vezi că am mai pus eu torțe. Mai întâi explorăm. Chest! Gold, am găsit un saddle, 4 melon seed și 2 iron ingot. Cine eu? Da, are ăla. Bă, veniți până sus să vă dau la unul, ambele trânăcoape să vă duceți. Eu mă duc să iau mâncare. N-am făcut chest. Iron. Unde sunt eu acum? Stai puțin, gata, am găsit 3. Acum vin. Ce faci? Bă, dar vă sunteți destul de departe, după cum vă văd. Bă, păcat că n-avem paturi. Da? Ce ați făcut cu ele? E, bă, nu știu. Am o să mă uit. Da. Bagă pe easy. Bă, unde sunteți să vă dau trânăcoapele? Tot vin după voi, dar voi tot vă mișcați. Gata, bă. A, iată, că- vă găsit.